Salutare, rămâne Alex. Astăzi vom juca Hypixel în 2026. Noi vom juca Bedwars. Mă jucam Bedwars înainte, acum nu mai joc cel mai mult. Nu mă mai joc eu foarte mult Bedwars, cine știe. Play Bedwars 1v8, ok. Nu return to lobby, te rog, nu. Ok. Hai că acum merge la mai bine. Băiatul. Nu știu de ce nu pot să le văd numele, dar în fine. Bun, băi, ce fete. N-am postat de mult și văd că sper că mă mai urmăriți, atâta pot să zic. O să revin în forță cu postatul azi și mâine, cât de mult pot. Astăzi cât de mult pot. Deci da. Aici dă câte 3. Pot să-l sparg? Nu pot. Nu-i 4 gol. Ok. Dar vă întrebați de ce am nevoie de 4 gol. Pentru că aceasta e strategia mea. Ok, gata. Și acum... Yay! 3 diamante. Și nu știu unde sunt. Și cum mă întorc înapoi. Pot să-mi iau blocurile? Nu pot. Te rog, dă-mi asta, te rog. Dă-mi blocul! Problema e că nu pot să sparg blocuri. Da. Stai. Poate pot cumva să fac așa. Dă blocul. Ok. W. Ok. We are dead. Ora joc ăsta. Ok. Vine, nu vine nimeni. Okay. Hai să luăm niște... Ok. Haideți în centru. Ok. Cred să stau doar pe defense cel mai bine. Da, vine. Nu vine. Uită-l. Ce are bro în mână? Ce s-a bine tată? No! Nu sparge. Yes. Mori. No! Nu sparge. Bro, spawn camp. Nu s-a dus blood. L-am auzit? Aici.
what the fuck? Bro, omul nu acolo este doar camp. Nu știu unde. Tot aici? Aici. Unde-i, bro? A murit? Nu a murit. E undeva. Dar nu știu eu unde. Mamă, ce m-am speriat, mi s-a deschis ușa. I guess cred că o pleca. What? E pe sus? E pe turn. Yes! Deci câte mi-am luat? Dă-mi asta! Nu nimeresc nimica! GG. I guess mai băgăm un match. Și cred că după asta să fie la episodul. Bro, what the fuck? Oh! Ok? Da, deci videoclipul e cam de 7 minute deocamdată. Deci după această rundă o să închidem episodul. Și o să postăm. După, cred că o să revin cu un episod de hardcore sau ceva, nu știu. Nu sunt 100% sigur ce să mai postez. Vă rog, spuneți-mi în comentarii, pentru că nu prea am idee ce să mai postez. Hai Pixel! Dacă YouTube îmi dă acest videoclip jos, că am făcut reclamă la server și că nu știu ce, o să nebunesc. Sper să nu se întâmple asta. Deja am 2 stack-uri de ul. Adică de ceva lună sau cum să fie numit. Ok, bro. N-am destul. Am bani de toate uneltele posibile, bro. Așa. Ok. Haideți să facem, I guess. Poate mă trezesc, da, poate mă trezesc cu cineva la patul meu. N-are cum să mi-l spargă. Uite-l, bro. Blood crede că nu pot să-l văd. Ce-mă, bro? Se întoarce. Ok,
go attacking. Chiar am și o idee proastă, mă duc așa pe... What? Dacă nu l-am dement. Ăsta-i... dement sau dement? Asta-i prost. Nu, ok, cam acesta a fost tot. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu am fost Alex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!